noastre Părinte Exact, Preacuvioase Părinte Stare, iubită părțime a Mănăstirii Sfinții Arhanghel Mihail și Gabriel Petru Vodă, cu viață mari și surori, disclași preoți și credincioși. Suntem cu vina Domnului aici, în această Sfântă Mănăstire, la 6 luni de când titlul, fondatorul, starețul și duhovnicul acestei Sfinte Mănăstiri, Preacuviosul Părinte Arhimandrit Iosif Vârbu, a plecat la Domnul. Viața trece cum trece, zilele se duc repede, săptămânile și lunile de asemenea, și puțin câte puțin, lăsăm în urmă evenimente puternice, înducerea de Duhului care au avut loc în viața noastră, la Mănăstirea Țării și a Lumii, și iată 6 luni au trecut de când Părintele Iosif s-a născut în cer, într-o împărăție așa neclătinată a împărăției cerurilor, loc spre care, în pofida păcatelor noastre, îngăduim și noi să ajungem într-o bună zi, atunci când Domnul, după rânduiala cea mai înainte de facerea lumii, având-o pentru fiecare, ne va chema la el. Un Părinte Sfânt al Bisericii spunea că dumnezeiasca Scriptura este călăuza omului. Este stâlpul cel de foc care lumina poporul evreu în pustie după plecarea din Egipt în drumul său către țara păgăniinței, Scriptura fiind norul de asemenea pe care Dumnezeu l-a trimis asupra poporului său în pustie, ca să călătorească în timpul de zi, de asemenea spre Împărăția Cerului. Dumnezeiasca Scriptură este stâlpul cel de foc și norul cel binecuvântat, care în fiecare zi a vieții noastre ar trebui să-L acceptăm, să le acceptăm în viața noastră, pentru ca ea să nu rătăcească pe aiurea și în ciuda arșiței sau a nopții, sufletul nostru să găsească în cele din urmă pământul păgăduinței în Împărăția Cerului. Această dumnezeiască Scriptură a fost așezată de biserică în fiecare zi să fie rostită o parte din ea în dumnezeiasca Iisus. Astăzi, în această zi de sâmbătă, biserica a rânduit să se citească mai multe texte din Scriptura, din Evanghelie și din scrierile Sfântului Apostol Pavel, scrieri destinate celor adormiți, dar și pentru ziua de astăzi, sâmbătă, în curgerea anului, după coborârea Duhului Sfânt, biserica a rânduit să se citească și alte 2 texte, care ne ghidează în înțelegerea vieții noastre, în înțelegerea vieții pe care Părintele Iosif a adus-o pe acest Sfânt. În Evanghelia după Luca, capitolul 9, ni se amintește, ni se relatează despre vindecarea fiului unui om care strigă după milă la Domnul Hristos. Ucenicii n-au vrut să vindece, Hristos Domnul îl vindecă aducând puterea întunericului de strânsul și spune textul Evangheliei, relatând mai departe
despre minunea săvârșită de Mântuitorul Hristos, că aceasta nu se poate întâmpla decât prin rugăciune și prin post. Sfântul Apostol Pavel, în epistola sa către Galateni, cel de-al doilea text rânduit, am citit astăzi, ne-a amintit despre faptul că omul este chemat să-și pună prin Sfântul Apostol Pavel întrebarea: eu ce caut? Caut să câștig bunăvoința oamenilor sau a lui Dumnezeu? Eu ce caut? Să găsesc plăcerea de la oameni? Dacă aș căuta, spune Sfântul Pavel, plăcerea cea de la oameni, nu aș mai fi rob al lui Hristos. Ce este viața omului? Viața omului este chemată a fi o luptă continuă împotriva puterilor întunericului, care se arată în atâtea forme și atâtea chipuri, și lupta aceasta nu poate fi împlinită, o spune Domnul Hristos în Evanghelie, decât prin rugăciune și prin post. Cum este de asemenea omul chemat să viețuiască pe acest pământ, căutând care este bunăvoința omului. Și dacă gândul omului despre el și gândul Domnului despre el și despre lume nu este împărtășit și de oameni, omul este chemat să aleagă gândul lui Dumnezeu, bunăvoirea lui Dumnezeu, căci numai așa omul devine rob al lui Hristos, adică liber în adevăratul sens al cuvântului. Părintele Iustine, de la cărei plecare dintre noi, iată, se împlinesc în aceste zile 7 luni, o jumătate de ani, a încercat și prin mila Domnului a fost binecuvântat de harul cerului să împlinească ceea ce conștiința creștină a definit a fi bărbatul credinței, omul care viețuiește frumos și autentic pe pământ și simte să dobândească împărăția cerului. Adică, pe de o parte, o viață de post și rugăciune, pe de altă parte, o strădanie continuă de a fi liber față de oameni, fiind în același timp rob al lui Dumnezeu, căutând să dobândească bunăvoința Domnului asupra lui, neplăcând oamenilor, dacă plăcerea oamenilor nu coincide cu gândul lui Dumnezeu asupra omului. Au fost momente în care postul și rugăciunea au fost mai intense decât strădania de a dobândi libertatea în Hristos Domnul. Cum au fost momente în care postul și rugăciunea au fost întărite și împletite armonic cu năzuința de a dobândi această robie binecuvântată la picioarele Stăpânului, singurul izvor adevărat de libertate pentru viața omului. Pentru că diferite au fost momentele și locurile și stările în care Dumnezeu a nevoit ca bineplăcutul Tău, robul Împărăției Cerurilor Destini, Arhimandritul să treacă. E în mănăstire, e în închisoare, apoi iarăși în mănăstire, apoi iarăși într-o altă mănăstire, și anume în acest loc. Și peregrinajul acesta a fost în permanență aureolat și altuit pe puterea postului și rugăciunii și pe puterea, pe năzuința Părintelui de a dobândi adevărata libertate în Hristos Domnul. Și pentru a arăta și a mărturisi, nu prin cuvintele noastre, care nu pot cuprinde întotdeauna
întru totul ceea ce Părintele Iosif a încercat și a împlinit cu mila Domnului să aibă în viața sa, răspuns în această dimineață câteva din gândurile pe care Părintele le-a așezat pe hârtie, s-au răspus altora, sau au fost păstrate, iată, spre amintire. Citesc aici în fața dumneavoastră câteva gânduri pentru a înțelege cum Părintele Iosif a înțeles porunca Domnului, puterea întunericului se aruncă prin post și rugăciuni. Tot creștinismul e o jertfă, post și rugăciuni. Acestea sunt îndrăzneala noastră către Dumnezeu. Postul și rugăciunea te ajută să cucerești cerul. Să ne rugăm lui Dumnezeu să naștem eroi. Cum erau înainte mamele, nășeau copiii pentru martiraj, parcă ar fi crescut lanul de grâu pentru a face anatul. Nu mai putem să ne ridicăm fără jertfă, nici economicul, nici politicul nu vor rezolva nimic fără oameni de jertfă. Această stare a creștinului, al lui Petrunchiului Hristos cel răstignit, se poate arăta și în mod normal, direct, în viața oamenilor obișnuiți, în aceeași chemare, în aceeași dorință a omului să se îmbrace cu haina postului, să fie înveșmântat cu podoaba rugăciunii. Rugăciunea și postul sunt așadar văzute de Părintele Iosif ca stare de jertfă. El spune că rugăciunea și cu siguranță și postul, dar amintește de rugăciune în mod special, că se identifică cu suferință. Și spune că la baza oricărei mânătrii și îndrăznim noi a spune a oricărei desfiri autentice creștine, inspirată de viața de mănăstire, este rugăciunea care îl ajută pe om să-și asume suferința mai mare sau mai mică, cu care l-a binecuvântat Dumnezeu și prin intermediul căreia omul dobândește împărăția cerului. La al treilea rând, postul și rugăciunea sunt văzute de către Părintele numai în stare de răbdare. Și iată ce spune Părintele. Să știți că noi am rezistat în istorie prin răbdare și rugăciune. Asta putem face și acum. Să ne rugăm Bunului Dumnezeu, să ne ajute să putem răbda toate necazurile și nenorocirile care vin peste noi. La ora actuală nu avem altă cale decât răbdarea și rugăciunea, spune Părintele. Aceasta despre porunca Evangheliei, că puterea întunericului, zic arătată în atâtea chipuri, în viața noastră și în viața lumii, puterea întunericului poate fi aruncată prin post și rugăciune. Cuvântul Sfântului Apostol Pavel, că eu caut nu plăcerea oamenilor, ci bunăvoința lui Dumnezeu, căci dacă aș căuta plăcerea oamenilor, cum aș fi rob al Domnului Hristos? Cuvânt, cum aminteam, împlinit în istoria bisericii de bine plăcuții lui Dumnezeu, și amintim astăzi de Părintele Iosif, el vede această dobândire a libertății în a-L recunoaște pe Hristos Domnul ca singur stăpân, în fața căreia omul, chiar în genunchi fiind, și în mod special în genunchi fiind, se simte omul cel mai liber dintre toate ființele Domnului. Și ce înseamnă Părintele
Sau cum îndeamnă Părintele ca inspirându-le din Scripturi și din viețile Sfinților să-L recunoaștem pe Hristos Domnul, singurul stăpân al vieții noastre, în biserica sa drept slăvitoare, și toate nevoile, necazile și durerile și încercările care vin asupra omului, dacă acesta se află în genunchi, în fața Dumnezeului Stăpân, Hristos Domnul, nimeni și nimeni nu pot să-L abată de la calea care duce către Dumnezeu. Și iată ce sfătuiește Părintele, probabil o călugăriță, probabil o doamnă din lume, care se plânge că și-a pierdut nădejdea, că nu știe în ce loc și cum să mai depășească încercările care vin asupra ei. Pune mâna pe Biblie. Ia viețile Sfinților ca model. Prin cei slabi se dovedește puterea Harului lui Dumnezeu, nu prin cei tari. Așa că stai liniștită și nu te teme. Creștinul nu are de ce să se teamă. Dacă are pe Mântuitorul Hristos lângă el, stăpân și împărat. Și mergi cu el înainte. Și nu vă temeți de ce vă vor spune vouă, nu vă temeți de tot. Al Domnului este pământul și stăpânirea Lui. Și noi suntem creștini. A noastră e toată împărăția. Și asta de pe pământ și cealaltă. Cu asta ne pregătim pentru cealaltă. Cum spune psalmistul, Domnul mă paște și nimic nu va lipsi. Dacă El mă paște, ce mă mai tem eu că nu o să am de mâncare mâine, dă Domnul la fiecare, încheie Părintele Iisus. Am ales aceste câteva gânduri din atâtea tale, cu certitudine pe mulți dintre cei de față veniți aici la mormântul Părintelui astăzi și adesea, vă hrănesc și vă arată sufletul și vă ajută să mergeți mai departe, în clipele de bucurie, pentru a nu cădea în mândrie, în clipele de ispită, pentru a nu cădea în disperare. În cele din urmă, rămâne cuvântul Scripturii, care îl hrănește pe om, care încearcă să te inspire în viața sa din Dumnezeiasca Scriptură, să găsească răspunsuri din ea pentru tot ceea ce are de împlinit în viață. Căci, de multe ori, Părintele Iustin, amintind de cuvintele Scripturii, spunea, fiți treji, căci așa a spus Sfântul Apostol Pavel, adică starea de veche, starea de neadormire, pentru că ispitele de la trup, de la lume și de la demon sunt multe și starea de privilegiere, de atenție continuă, este starea firească a creștinului. Nu te voi lăsa, nici nu te voi părăsi, spune de asemenea Dumnezeiasca Scriptură, Domnul, de fapt, adresându-se celui care se simte părăsit, nu te voi lăsa, nici nu te voi părăsi, zice Domnul. În lume, necazul veți avea, dar îndrăzniți, eu am iubit lumea. Acestea sunt cuvintele în care Dumnezeu și Sfinții Tăi slujitori au îndemnat poporul în vreme de bucurie sau de cumpănă să nu piardă calea și mai presus de toate să nu piardă nădejde. Cuvântul prorocului David din Psalmire îl călăuzește pe om în astfel de clipe. Prorocul David în Psalmire spune, și cu certitudine în momente de cumpănă,
pentru ce ești mărnit, suflete al meu, și pentru ce mă tulburi, pentru ce te tulburi, nădăjduiește în Dumnezeu, că-L voi lăuda pe El. Mântuirea fetei mele este Mântuitorul meu. Sau în altă parte, Domnul este luminarea și mântuirea mea, de cine mă voi teme? Domnul este apărătorul vieții mele, de cine mă voi așa? Să rugăm pe Dumnezeu, dar prin rugăciunile Sfinților Săi, să aibă grijă de noi, cei rămași încă în lume, să-mi pierdem calea cea dreaptă în biserica sa, viețuind cât mai adânc și autentic aici în această lume, și să dobândim și împărăția cerurilor, întâlnindu-ne aici, în prefăstare, cu Sfinții și binefăcuții lui Dumnezeu, și în împărăția cerurilor, întâlnindu-ne față către față cu aceștia așezați, nădăjduind cu toții, cât mai mult, cu mila lui Dumnezeu, în ciuda păcatelor noastre, alături de marii ihaștrii acestor munți, alături de Părintele Iusim, de Părintele Gheorghe Calciu, de părinții care, de-a lungul vremii, s-au nevoit într-o dreapta credință, nădăjduind că și noi, cu mina Domnului, vom avea într-o bună zi un locșor lângă dânsii, toți așezați în fața tronului Preasfintei Treimi, cântând liturghia neîncetată, Sfânt, Sfânt, Sfânt Domnul Sabaoth, plin este cerul și pământul de mărirea sa.